Prieteni, suntem în drum spre Coloseum. Este în fața mea și abia aștept să vă arăt. Uitați-l, se vede acolo. Coloseum! O să filmez și eu de acolo lucruri. Nu știu dacă intrăm, sincer, dar n-ar fi imposibil. Și mi-au luat și un caiet, un notebook cu animăluțe. O să vi-l arăt la cazare sau mai târziu, nu știu. Guys, am ajuns la Coloseum, se poate vedea în spatele meu. Este superb, efectiv, este superb. Și să-mi zică și mie cineva în comentarii și clădire este aia, dacă știi. Și eram mai pomenit să fie atât de tare un semafor. Gen, este cu numere, când se face roșu, când se face verde, când se face gen, pot să treacă pietonii. Adică este super tare, n-am mai văzut nicăieri asta. Eu mergând în Grecia, în Egipt și în Bulgaria până acum și cu tot cu Roma acum. N-am mai văzut decât în Roma. Da, e foarte frumos, n-am ce să zic. E foarte frumos Coloseumul și vreau să ating cumva Coloseumul, dar nu știu dacă pot. Efectiv, tipuri și tipuri de copaci. Este foarte interesant pentru că peste tot vezi câte un copac de un fel. Și sunt copaci de toate tipurile și e foarte frumos. Și e o clădire aici, să-mi ziceți în comentarii ce e, pentru că eu chiar nu pot să-mi dau seama. Porumbelul, bă, porumbelul. Tito. Uitați arcul lui Tito. Deci este superb. Este carcul de triumf, numai că de Roma, de Italia. Deci este superb, superb, numai că este o coadă imensă ca să intre și nu stăm la ea pentru că e foarte mare și nu avem timp. Bine, avem timp destul, dar nu vrem să stăm la o coadă de 13 ore ca să... Bine, e frumos, dar nu stăm. Adică să nu mă las greșit, dar nu putem să stăm, e o coadă prea mare. Mi-au luat selfie stick. E super tare. O să-l mai strângi un pic dacă ți-e prea lung. No. Să-și facă de la de aici să-și Și așa și dacă nu mă văd ce. E grozav. Yes. Cât te bucuri. Mult rău. Am dat vreo 15 euro pe el. Dacă vreți să vă luați la Roma lângă Coloseum. Bye.